Bună dimineața și bine v-am regăsit la o nouă ediție a podcastului Drumul spre 50, hashtag 50, alături de invitata noastră de zi cu zi, Kinga Sebeștean. Kinga, cum a fost de întâi ziua? A trecut, a fost foarte frumos. Încă ești obosită sau Sunt obosită, da. Ești, da? Da. Ai ceva planuri 3 pentru zile, după 3 amiază? nopți, îți dai seama, party, 3 zile, 3 nopți, spunem în ungurește. Așa a fost Revelionul. Trebuia să sărbătorim anul care a trecut. Cum Vine, zici în ungurește? Party 3 zile și 3 nopți. Harum éjjel, három nop. Tot am E și o înțeles. melodie. Harum éjjel, három nop, kimulatom Super. magamat. Super, Deci, super. 3 zile, 3 nopți a fost. Am înțeles. Am Party. văzut și planurile tale de viitor pentru anul ăsta. Ieri am discutat despre partea asta. Sper să ți se împlinească toate, sper să le duci la capăt și la anul, în perioada asta, să facem drumul spre 60. Stai un pic. Începem Stai așa să mă din împrietenesc cu 50. Începem din timp cu drumul. Stai un pic. Și așa lumea mă întreabă, de ce drumul spre 50? Păi În fond e o să închid o parte a vieții mele în care am făcut lucruri așa de frumoase, extraordinar de frumoase. Vezi, până la urmă este o cifră, nu este altceva. Este o cifră, dar totuși 50 de ani. Deci cred că am făcut pentru 10 sau 20 de oameni contentul, zic. Content. În câte țări am fost, câte lucruri am făcut. Am fost soție, mamă, acum sunt bunică, îți dai seama. Deci eu cred că am făcut tot ce trebuia să Dacă facă acum o ai femeie. avea 18 ani, ai putea să o iei de la capăt? Exact așa aș face. Exact așa. Exact, pas cu pas. Perfect. Și cu copiii mei. Ador tot ce am făcut în 50 de ani și doresc ca toți cei care mă ascultă să fie o lecție. Ești o sursă de inspirație pentru mulți, cred că, și o sursă de energie care vie până la urmă. Mulțumesc. Și despre asta ar trebui să mă întreb, să vorbim despre sursa, de unde am De unde ai energia sursa asta? Dar hai să facem un podcast despre chestia asta în edițiile următoare, bine? Bine, notează că e interesant. Notăm, am notăm, foarte notăm. mult de spus. Uite, acum am și trec pe Mulțumesc hârtie. să fac o poză despre întrebarea asta. Da, fain. Mă pregătesc deja. Sunt foarte curios sunt de răspunsurile care o să fie. Revenim la tema discuțiilor noastre, cele 20 de întrebări pe care le avem pentru tine în fiecare zi, pentru a descoperi cât mai multe din domeniul acesta de business până la urmă și de ceea ce înseamnă să transformi un adevărat hobby și pasiune într-o afacere la nivel internațional. Și ajungem de data aceasta și ne uităm un pic către următoarea țară, care știu că ți-a fost tare dragă și te-ai implicat foarte mult în ea. Mi-ai mai povestit un pic anterior despre ea. Care țară? Bulgaria. Că am foarte multe țări care... Bulgaria. Bulgaria, da. Noi am vorbit de România, am vorbit de Suedia și, Da, mă rog, țările și scandinave. Bulgaria e aici în sufletul meu. Când ai început în Extraordinar. Bulgaria de partea de Kang? Prima oară în 2012. Cum ți-am mai povestit de România, România a fost pentru mine the best. Și Așa. sunt foarte, foarte recunoscătoare pentru toți cei care au crezut, mi-au crezut, adică în visurile mele aici în România, toți cei care au venit la evenimente, au devenit instructori sau au ghete acasă, pentru că totuși am adus un vis, am adus un sport în România și pentru că e graniță, în vremea aia Bucureștiul era plin, toate sălile aveau Kango Jams și cei din ruse veneau la în București, da, veneau la antrenament. Deci, practic, nevoia s-a creat cumva singură. Exact. A fost ușor să înțeleg sau cum ai început tu momentul în care te-ai gândit, ok, mă duc către Bulgaria, mă duc să duc. Practic, tu ai fost un deschizător de drumuri în Bulgaria din moment ce ei veneau în România. Prima oară când am pus piciorul în Bulgaria cu ghetele, când nu se știa nimic despre ghete, am început să fac distribuție în 2012, când am avut doi băieți din Bulgaria. Ei erau pe entertainment în Duni Resort, în Sozopol, pe dans, pe sport și entertainment. Și ei mai mult au vrut să facem evenimente. Am și făcut primul
eveniment, o tabără în Dunii, Așa. după care am început să țin cursuri, că de fapt de acolo vine promovarea. Și să-ți pregătești oamenii. Da, a fost o nebunie, toată lumea a vrut să devină instructor și cred că cam 2 săptămâni am stat în Bulgaria în vremea aia. Foarte multe evenimente, sălile au început să mă invite, dar pot să spun că 3 ani de zile a fost o muncă foarte grea, extraordinar, deci n-am cuvinte. Mă duceam singură, mi-amintesc și acum la vamă când treceam, deci am făcut acolo prietenie cu vameșii din Bulgaria, vă salut dacă vă uitați la... Deci ei știau, dacă vine Kingo, atunci înseamnă Kango Jumps, ghete în mașină tot timpul. Ajungeam din Miercurea Ciuc, îți dai seama ce drum lung e până acolo, deci 6 ore până la București, de acolo încă 6 ore mergeai Varna. cu ghetele direct din Miercurea Ciuc, la depozitul de acolo? Da, și singură. Și mă întrebau, dar are you alone? Vrei să treci Bulgaria noaptea? În vremea aia nu erau OMV-uri sau nu erau magazine sau nu. Eu am intrat în țară și nu m-am oprit nici la toaletă. Sau GPS-ul. GPS-ul nu funcționa. Când m-am trezit într-o pădure noaptea. Deci foarte, foarte greu. Nimeni nu ar putea să înțeleagă prin ce am trecut. A fost foarte greu, dar foarte frumos. Acum, dacă e să te gândești, care a fost diferența între business-ul de la noi în vremea aia și de la ei? În România a fost mai mult adică fitness-ul în general era mai cunoscut. Acolo trebuia să încep de la început. Bulgarii n-au avut curs de aerobic. Putem spune că tu practic ai făcut și un pic de educație. Educație, despre asta vorbesc. Deci n-au avut educație. Fiecare sală, majoritatea sălilor, funcționa fără certificare. Deci instructorii n-aveau diplomă de niciun fel. Adică ei făceau după un filmuleț de pe internet. Deci hai să facem Taebo, dar nu cunoșteau nici pe Billy Blanks, care mi-e prieten, care a inventat Taebo, sau Step, nimic. Deci eu am început acolo să fac cursuri de aerobic, după care cursurile de Kango Jumps și multe evenimente. Am înțeles. Ai acum un sediu acolo? Sau un depozit? Sau ce acum trimiți ghete de aici? Deci cu băieții din Dunii am lucrat 1 an și ceva. Ei erau foarte ocupați cu ale lor. Dunii fiind Dunii în Sozopol, da. Unul din ei lucra și în Viena, deci nu a avut timp să facă distribuție și să mă ajute la vânzare. Celălalt avea o echipă de entertainer, iară nu avea, deci noi ne-am despărțit prietenește pentru că eu aveam nevoie de un staff stabil și ei n-au avut timp. După care am avut o instructoare, ea a rămas gravidă, iar am rămas singură și imaginează să vorbești și limba bulgară. Acum înțeleg foarte multe lucruri, dar atunci era foarte greu și Bulgaria nu vorbea în vremea aia nici engleză, deci era foarte greu body language-ul meu dar m-am descurcat. După care m-am întâlnit. Tu știai maghiară, știai engleză, ceva română în perioada ceva aia, română în vremea aia și body language perfect. Așa? Deci stau foarte bine și începeai și cu bulgară. Și cu bulgară, da. Perfect. Mai știi vreo altă limbă? Da, un pic suedeză. Un pic suedeză. Că și acolo făceam cursuri. Am uitat de Suedia. Da. De m-am întâlnit cu o clientă. Am fost la un eveniment în Varna unde am început să vorbesc cu o clientă care tocmai atunci s-a îndrăgostit de Kango Jumps, era clientă și am început să vorbim. Cum am putut, că nu știa nimic să vorbească în engleză, dar ne-am înțeles că începem o colaborare în care ea o să fie manager. Locuia și locuiește și acum în Varna. La ea am avut depozitul și ea îmi era manager. Era un drum foarte lung. Sau să întreb că ea a devenit manager între timp sau? A devenit manager. Și acum e tot ea? Nu, din păcate ea este care sună foarte urât, dar mi-a furat
jumate din distribuție, până l-am format și am făcut cunoscută, pentru că ea mă reprezenta la televiziune, la evenimente unde nu puteam să mă duc. Pentru că deja aveam 4 țări distribuție când m-am întâlnit cu ea, dar nici nu trebuia, pentru că am avut un sediu. Ea era managera mea, adică ea era mâna mea dreaptă, un om extraordinar în care am avut încredere, în care puteam să pun capul. Ani îmi trebuiau ca să înțeleg că s-a întâmplat ceva din care trebuie să învăț. Dar mi-a luat jumate din distribuție, mi-a luat clienții, mi-a luat website-ul, adică am avut website-ul internațional de Kango Jumps, kangoclubs.com, în care și după ce ne-am rupt legătura, ea intra în website-ul meu și îmi lua clienții. Deci la ce te referi că ți-a luat jumate din distribuție? Adică... Păi a făcut ceva care... Că practic, eu din ce spui tu, sau dacă am înțeles bine, vreau să verific doar asta, tu trimiteai ghetele din România în Bulgaria. Exact, da. Și acum aia de unde investiția le ia? era mea. Așa. Toată investiția, tot ce era în garaj la ea, Și era a mea. Și ce s-a schimbat? Am tot relațiile mele în Bulgaria, sălile, tot. Ea un an de zile aduna dovezi și făcea cumva ca să arate clienților mei că eu nu trimit marfă. Și nota și punea pe clienții, imaginează, punea pe clienții mei ca să comenteze că nu e marfă și că nu aveau și nu au ghete sau nu au accesorii în schimb. Și a putut să convingă pe head office, de unde sunt eu distributor exclusiv în Bulgaria, a putut să convingă că eu sunt de vină. Într-un an a adunat toate dovezile false ce a făcut ea, că ea a lucrat foarte mult. Adică ea a lucrat foarte mult și că... Și practic ea acum... Ea merită... Ea aduce marfa direct de la producător. Da. Și m-am trezit că ea merită jumătate de distribuție. Și cealaltă jumătate a rămas la tine? Da. Am înțeles. Mă gândesc că ai un alt manager, sau? Eu am alt manager. Continuăm distribuția de aici din Oradea, din depozitul central, să zic așa. Trimit gratuit pentru toți clienții din Bulgaria. Susțin pe toți instructorii pe care eu l-am format. Este și o diferență între instructorii formați de mine și formați de ea după aia, pentru că eu totdeauna cer corectitudine, exerciții corecte, un marketing bine pus la punct, pe care ea a învățat de la mine și nu poate să facă la fel. Țin legătura cu toți cei care au fost în vremea aia sub îndrumarea mea. A venit și pandemia, s-au schimbat foarte multe lucruri, dar mi-a trebuit un an ca să pot să înțeleg că a fost o învățătură de minte și aș vrea să învețe cei care au un business sau încep un business să nu pună suflet, să nu se împrietenească atât de mult cu... Da, pentru că nu știi până la urmă cu cine stai la masă de multe ori. Da. Dar ea a avut din start un plan bine pus la punct. Aici totdeauna zic, e și egoismul, e și invidia între femei. Pe mine chiar nu mă interesează, dar a fost foarte urât. Deja de mult. Era foarte urât și m-a afectat foarte mult și am suferit foarte mult din cauza asta, pentru că o iubeam foarte mult. A trecut un an, am uitat. Da, asta e nasol. Am uitat, dar tot mi-a rămas o rană foarte mare și sunt foarte atentă în viitor pentru... Aminteai de evenimente la un moment dat. Înțeleg că ai avut și ceva eveniment mare sau... Evenimente foarte mari. Ce înseamnă foarte mari? Foarte mari, evenimentele de la masterclass-uri, de la o clasă micuță în care tu ții la o sală, începe de la 50 de oameni sau până la 50 de oameni, dar un eveniment mai mare începe de la 200 de persoane până la 1000-2000 de persoane. În Sofia, pentru că am echipă foarte mare, instructori, prezentări foarte buni, am propus head office-ului să organizez Festivalul Internațional de Kango Jumps, care se organizează în fiecare țară.
Sunt și primul distribuitor în lume pe vânzări. Am primit acordul head office-ului și am organizat festivalul internațional în Sofia, unde am avut peste 800 de oameni din 40 de țări, cu o energie, o atmosferă extraordinară, deci Foarte și acum frumos. dacă îmi închid ochii, sunt acolo pe scenă, a fost extraordinar. Se ridică și acum părul Da. pe mână. Dacă făceam înțeles. ceva, făceam Da, bine. mi-aduc aminte la un moment dat de o colaborare de-a ta cu Ina. Oh, da. Că dacă bine mi-aduc aminte, în 2000... Da, exact. 16. Evenimentul a fost în 2015 sau 2016, nu mai știu. În 2016 că am văzut eu la un moment dat 16. un clip undeva, ghetele Da. alea la Ina în picioare, așa? Da. Povestești un pic despre colaborarea asta? Am fost căutată de impresarul lui Ina ca să facem un videoclip pe ghete. Asta Am e stat o super săptămână tare, cu adică- ea în Barcelona. Adică foarte tare chestia. Foarte tare. E o fată, extraordinară, n-am cuvinte, foarte frumoasă. Deci de atunci mă întreabă lumea, dar cum arată Ina? Că e fițoasă, că nu e naturală, drăguță, extraordinară. Și prima oară a pus ghetele în picioare, deci trebuia să o învăț pași de bază, pentru că dacă vă uitați, videoclipul se numește Bad Boys. Punem în descriere jos Așa. un link către videoclip. Sunt foarte mândră de colaborarea asta cu Ina. Avem peste 500, mai mult de 500 de milioane de vizualizări, în care ea apare pe ghete, aleargă și face exerciții. Eu stau în spatele camerei și arăt exercițiile. S-a descurcat foarte, foarte bine și a ieșit un videoclip extraordinar. În festivalul din Sofia trebuia să-mi deschidă show-ul. A intervenit ceva, n-a putut să vină, dar a făcut un clip în care am avut proiectoare mari lângă scenă și ea acolo făcea exercițiile și saluta publicul din Bulgaria, saluta pe toți cei care suntem acolo și a fost extraordinar și a fost și am început cu videoclipul Inei, a Bad fost Boys. foarte fain, da. Am înțeles. Planuri de viitor pentru Bulgaria? Planul de viitor, Acum că ai rămas cu jumătate. rămân pe programele pe ghete, deschidem francize pe programele medicale, o să fac și un turneu în Bulgaria. De Anul obicei, ăsta? în prima parte a anului totdeauna fac vizitez instructorii sau mă duc la orașe mai mari și organizăm un turneu în care în fiecare zi sunt în alt oraș. Deci ăsta e planul principal și Și ce faceți, antrenamente? Sau? antrenamente, da. Se adună lumea, instructorul organizează prin noi și Tipuri noi de exerciții sau? tipuri noi de exerciții, dar anul ăsta vreau să mă concentrez pe partea medicală și este o cerere foarte mare, publicul din Bulgaria este extraordinar de deschis, am instructori foarte frumoși acolo, foarte talentați, e și un public acolo, sunt foarte mulți dansatori în Bulgaria. Nu știu dacă știi dansul lor popular, este fain, deci toți cei Să care... recunosc că nu mă atrag atât de mult dansurile populare. Dar aș trebui să încerci Da, o dansul să- popular de al bulgarilor, curiozitate o să pentru mă că uit. e... Și merge foarte fain pe ghete. Deci au făcut foarte multe evenimente în care au venit îmbrăcați în costum popular și merge beat-ul pe muzica lor. Deci cei care au făcut înainte dansuri populare prind foarte repede, foarte repede. și devin instructori foarte, foarte buni. Și pentru că acolo, în partea de la mare, am foarte mulți entertainer care au devenit instructori de Kango Jam și peste tot în lume am pe Zumba Gemini, care lângă Beto Perez au fost prima dată în echipa Entertainment, după care au făcut Kango Jam și acum sunt și în Zumba. Deci toți din Bulgaria au un talent extraordinar la dans și la mișcare. Sunt foarte buni la coregrafii, deci fac niște coregrafii de noi românii, să știi că suntem ne-a depășit.
Am înțeles. Sunt foarte mândră de munca mea din Bulgaria, chiar dacă s-au întâmplat acolo niște lucruri negative, dar, cum ți-am spus, a fost și constructiv, pentru că sunt mai puternică și văd altfel lucrurile și în viitor o să fac altfel. Și vreau să mulțumesc prin această cale pentru toți cei care mă ascultă și au fost lângă mine când a fost foarte, foarte greu, pentru că problema asta, când ți-am zis că am avut un an foarte greu și mi s-a întâmplat să-mi ia distribuția, am avut probleme vocale și am avut nevoie de o pauză vocală în care eu l-am antrenat pe ea să-mi devină trainer ca să mă ajută în munca mea. Și avea totul plătit de la mine, deplasările, evenimentele în străinătate, tot unde mă reprezenta, pentru că n-am putut pur și simplu să mă duc. Și acum am probleme, dar nu cum am avut înainte. Și ea s-a folosit de problema mea de sănătate, pe care toată lumea știe că și acum mă chinuiesc, pentru că e un efort să vorbesc. Și nu era frumos ce a făcut, dar uite că am putut să trec. Ca o învățătură de minte, exact, pe care să o putem și transmite acum la început de an către oameni. E ok așa? Da. Să lăsăm trecutul să rămână? Mai bine formulează tu, pentru că nu vreau să plâng și nu vreau să termin cu ceva pe care regret. Mie îmi place o vorbă care o știu de multă vreme și care, sincer, și pe mine de multe ori m-a remontat în momentul în care eram jos, psihic vorbind. Ce nu te omoară te face mai puternic. Exact. Și lucrurile care nu te omoară te duc la next level. Corect? Da. Și nu sunt o persoană să mă răzbun și uit foarte repede. Asta e foarte bine. Dar totdeauna am zis, cred în karma. Deci dacă mi-ai făcut vreun rău sau s-a întâmplat ceva cu mine din cauza ta, sigur că karma te va căuta. Eu sunt, cum ți-am zis, foarte recunoscătoare și a fost un pas foarte bun ca să lucrez și în Bulgaria, să cunosc tradiția lor, să cunosc oameni, am foarte mulți prieteni acolo, dar nu o să mai care vei păstra. Fac greșeala asta. Avem foarte mulți care sunt interesați de programe noi, deci cred că și știu foarte bine că o să fie anul ăsta un boom și mai mare în Bulgaria. Da. Perfect. Rămâne să ne vedem mâine dimineață la aceeași oră, da? Cu cei care ne urmăresc, cei care ne vor urmări de acum înainte. Noi vă salutăm de aici din studioul de podcast ionjarca.ro din Oradea. Vă dorim o zi cât mai plăcută și rămâneți alături de noi. Linkurile de la videoclip și de la tot ceea ce puteți accesa rapid le găsiți în descrierea acestui podcast. Vă dorim o zi cât mai plăcută și ne revedem. La mulți ani. La mulți ani, da, pe aici. La mulți ani, să sărim toată cât mai săptămâna mult. e la mulți ani, știi? Da. Pe luna ianuarie o să le tot spunem la mulți ani. Mulțumesc Bine, frumos. mulțumim, la revedere. La revedere.